Vocea sau ce zici? Ia. Ce zici, Tor? Vorba. Cum merge treaba, Tor? Bă, ce comic este, stai o țâră. Ce te râzi acum? Credeai că fac poză? Nu. Eu am stat nemișcat, da. tot așteptam să dai drumul și credeam că e filmarea. Credeai că e filmarea de el? Da, după aia nu, asta tot așteptam să văd, că zici câți ani are băiatul, știi? Ai înțeles? De fapt era... Da. Bun. Ia. Nu se vede nimic. Se vede. Tor, se vede. Hai. Ne vedem pe intervalos. Pe intervalos.